Profesorul Gheorghiță, după rezultatele obținute în facultate, este repartizat în cercetare, unde? La stațiunea universității, a facultății noastre, stațiunea biologică, geologică și geografică Stegaru, de la Piatra Neamț, unde începe cercetarea științifică, unde urcă treptat diversele categorii ale ierarhiei științifice, de la cercetător științific, 3, 2, 1, până în 1994, când, prin concurs, ocupă un post de profesor la Universitatea, tânăra Universitate din Bacău, la care a fost răspunzător, să spunem, directorul Departamentului de Biologie, apoi secretar științific al Senatului și 4 ani, și apoi alți 4 ani rector al acestei universități. Până atunci a lucrat la Pângărat, stațiunea noastră, apoi în 1974 stațiunea intră în componența Centrului de Cercetări Biologice, în 1982 se schimbă clădirea de la Pângărat în Piatra Neamț, unde rămâne, așa cum spuneam, până în 1994. Ce a făcut până atunci încă? S-a căsătorit în primul rând. În 1968, punându-ne o studentă de-a noastră, Doboș Petrica, aici de față, era în termina anul 4, trecea în anul al 5-lea, deci la 2 ani diferență de studii, se căsătorește Gogu Gheorghiță și în 1976 susține teza de doctorat în domeniul geneticii sub conducerea profesorului Zoliniac. În acest răstimp de 46 de ani și 45 de ani de căsătorie, face cercetare în 3 domenii principale: mutageneză experimentală, culturi de țesuturi vegetale in vitro și studii privind reproducerea la plante sexuate ca apomistice. Ca activitate publicistică, peste 300 de articole, din care 240 in extenso, în rest rezumate în volume ale unor reuniuni științifice internaționale, articole aniversare, articole comemorative, recenzii, la care se adaugă 5 materiale cu scop didactic și 10 cărți, din care una a fost distinsă cu premiul Emanuel Teodorescu al Academiei Române. În rest, a organizat laboratoare de cercetări și la stațiunea la care a lucrat și la universitatea la care apoi a dat concurs și a devenit profesor. Nu voi intra în detalii ce a predat, ce rezultate a obținut pe linia cercetării, voi spune doar că a muncit foarte mult pentru a dezvolta Universitatea din Bacău, care poate să-i fie recunoscătoare și trebuie să-i fie recunoscătoare pentru acest lucru. Am vizitat-o adesea, am participat la reuniuni științifice organizate în această perioadă, ca și la toate cele din Piatra Neamț legate de plante medicinale, unde în frunte a fost profesorul Gogu Gheorghiță. Mă mândresc că împreună am organizat diferite reuniuni, împreună am fost în străinătate la congrese, conferințe, simpozioane, pe unele împreună le-am organizat, la unele lucrări împreună suntem autori și totdeauna am spus că Gogu Gheorghiță aparține comunității noastre academice. A fost studentul nostru, a lucrat la stațiunea noastră, perioada cât a fost la Bacău a colaborat în permanență cu noi, în așa fel încât în 1999 devine cadrul didactic asociat al facultății noastre, conducător de doctorat în domeniul geneticii, participant la comisiei de doctorat, în care și-a adus contribuție esențială în diverse domenii, mai ales cele legate de biologia vegetală. În felul acesta, Gogu Gheorghiță se înscrie printre
colegii, colaboratorii și prietenii mei. Aș putea spune, dacă el acceptă, că eu i-am dat primul microscop în față, în 1962, eu l-am învățat să privească și să citească la microscop, ceea ce apoi, sigur, cu timpul i-a folosit în toată cariera, pentru că din plin a folosit microscopia pentru parte din cercetările sale. Gogu Gheorghiță a fost o prezență activă și în diverse comitete de redacție ale revistelor din țară și nu numai. Membru a unor societăți din țară și din străinătate. Membru în Comisia de Biologie a Consiliului Național de acordare a titlurilor, diplomilor și certificatelor universitare, prin aceasta fiind alături de noi, sprijinind tinerii noștri în urcarea diferitor trepte didactice științifice. În același timp, pentru rezultate deosebite, așa cum spuneam, a fost distins cu Premiul Academiei Române, a fost ales membru corespondent, apoi membru titular al Academiei Oamenilor de Științe, la care răspunde din partea filialei Piatra Neamț și este secretar al secției de biologie al acestei prestigioase instituții. Vi l-am prezentat pe scurt pentru a vedea cine este, ce este, de unde a plecat, unde a ajuns, cu cine a colaborat, la ce rezultate a ajuns, spre mândria științei românești și nu numai, spre mândria facultății noastre, cu care tot timpul a colaborat de când a absolvit facultatea. Îl felicit, îmi exprim toată prietenia, îi doresc ani mulți buni, cu aceeași sănătate deplină, alături de doamna, amândoi fiindu-mi doi studenți foarte dragi. La mulți ani, domnule profesor! La mulți ani! Ca să salivăm tare, mulțumesc foarte mult, domnule academician, pentru cuvintele drăguțe rostite la adresa mea. O zis că rostește puține, dar a rostit destul de multe. Au fost, majoritatea dintre noastre mă cunosc, unii nu mă mai recunosc și asta e așa scrise legile. Eu mă bucur să suntem împreună și asta e poate cea mai importantă bucurie. Ultimul venit este unul dintre cei mai buni prieteni ai mei, care mi-a fost foarte mare prieten în studenție, care a făcut o groază de prostii. Vreau să și comentez unele dintre ele într-o carte care o să apară foarte curând, pentru că mi-a făcut și un cadou de suflet. O carte în care îmi spun gânduri, sentimente, corespondență. Am zis că să marchez momentul ăsta și unii dintre dumneavoastră, că nu o fac decât în puține exemplare, nu vreau să circule foarte tare, să nu sperii lumea, o să aibă poate bunăvoința să vadă dacă n-am luat o razna deja. Vă mulțumesc mult încă o dată și vă rog să vă simțiți cât mai bine, ca să mă simt și eu bine. Mulțumim la fel. Mă duc să citesc și cu